Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să filmăm Brawl Stars. Sper că o să vă placă, o să ne jucăm, nu știu, 5 meciuri, 7 pe acolo. Și să nu mai lungim intro de început, vreau să deschid un Mega Box și un Big Box. Hai să începem cu... Hai cu Big Box să începem. 4 de... Opa, mi-a picat kill! What? Mi-a picat kill! Mi-a picat kill! Bă, mi-a picat kill! Bă! Bă, deci pe episod mi-a picat kill! Bă, ești nebun? Mi-a picat kill pe episod! Mamă! Nu cred că se mai merită... Ia, câte șanse avem acum? What? Mi-a picat kill! Oricum, episodul ăsta o să ne jucăm cu el. What? Mi-a picat kill! Bă, ești nebun? Pe episod mi-a picat kill. Deci, la acest episod aș vrea să strângem 10 like-uri. Mi-a picat kill cromaticul. Deci, bă, nu e niciun clickbait, nu-i ăsta, nu-i nicio editare, nu-i nimica. What, mi-a picat kill? Bă, ești nebun? Ce OP e? De început, logic. Mamă! Bă, deci nu te cred, bă, băiatule. Ia. Ce mou tare. Și eu care credeam că o să-mi dea un gadget sau un star power. Mamă. Hai că știu să trag. Hăț. Bam. Bă, îmi place la nebunie. Ia uite. Mamă. Da. Bă, deci mi-a picat gale. Nu, cred că o să ne jucăm ceva episodul ăsta, nu glumă. De play again. Play again. Bun. Și oricum la finalul episodului o să vă las clanul. Na, poate intrați în el și... cum îi spune? Și în dațad. Să ne jucăm, nu? Un 3v3, un duo, ceva. Dar sper să aveți toți trofeele. Dar în fine. Oare la final. Dă-l pe ăsta. Ce-ai făcut? Hop. Haide. Oricum pe mine mă dă cu dăștia care au 200 de trofee. Maxim 200 de trofee. Cum mi-a picat brawler nou. Dă-l. Bun. Mamă, asta stă în boschete. Bote. Nu mai ajung acum, am înțeles. Ok, puțin botuleț. Ce să mai zic? Sunt fericit. Sunt mare fericit. Mi-a picat gale. Și acum cred că mai îmi trebuie încă 2 brawleri. Sau încă 3 ca să maxez contul. Hai ca să maxez, ca să am toți brawlerii. Ok. Unde e, mă? Oricum, contul ăsta e al lui Asasinul Adrian. O să vă las canalul în descriere. Și mi l-a dat de tot mie. Sunt foarte mulțumit. O să vă las canalul în descriere. Să vă abonați și la el. Deci am făcut 4 minute până acum. Hai să ne mai jucăm și cu alt brawler. Ok. Ce brawler să ne jucăm? Hai cu Spike. Că îmi place Spike. Să mă joc cu Spike. Deci, da, mi-a picat gale. Am zis-o pe asta de 100 de ori. Nu mai contează. Dar na. Dă-l pe asta. No. Uf.
Haide, mă, hai. Bam. Ce-mi place emoticonele. Opa. Au. Ia aici. Aoleu, oleu. Ce înseamnă, bă, să ai 17 trofee? Hai că am vrut să dau ultima ta. Ce nabus. Wow. Las de aici. Stai acolo. Nice. Easy. Am înțeles. Daryl. Pam. Pam. Unde e ăla, mă? Ăla, Nani, iată-l. Mi-era dor de el. Uite-l și pe ăsta. Oh, am înțeles. Oh, nebunule. Bă, deci nu se cred că a venit în el bomba. Aoleu, am înțeles. Na, ce să zic. Hai să ne jucăm și cu alt brawler. Nu numai cu Spike și Gale. Hai cu Sprout. Cam mie îmi place Sprout. Bam. Puf. Puf. Bam. Am înțeles. Am zis că mă bag aici. Țeapă? Mă, pe bune. Mă, chiar mi-am făcut puțin din ultimată. Și l-am lăsat și low. Și am rămas și cu o cutie. Uite acum că vine. Dar nu, ce mai contează. Opa, credeam că nu m-am auzit. Că muream. Bam. Puf. Opa! Uite-l. Nu te cred, bă. Ce camper, bă. Bă, ăsta sigur are 15 trofee. De campează să facă și el ceva. Dar na, hai cu alt brawler. Că ăsta e cam slab. Ce? Nu am înțeles. Si, mă. În fine. Așa. Am revenit. Nu tot? Bine că am gadget. Total. Olo, mam. De ce mi se mișcă în lag? What? Bă! Lagul tău. Pleacă. Bă, ce bite. Ce bait. Infect am dat. Hai, acum eu. Hai. Ce bait. Karma. Ce să jucăm? Hai cu Gale. Sau nu, cu altul. Cu ăsta. Ori 2. Wow. Wow. Opa, power-ul. Nu-l. Bam. Bam.
Wow. Uite. No. No. Wow, băiatule, băi. Wow. S-a trimis mare mesaj. Am înțeles. Mi se trimite mie mesaj acum. Nu contează. Bun, și aici cred că aici o să încheiem episodul, că l-am făcut de 11 minute. Deci, dacă mai vreți episoade de Brawl Stars sau de Standoff, hai să strângem la acest episod 10 like-uri, pentru că, vedeți și voi, mi-a picat Gale. Și da, aștept cele 10 like-uri și vom face Brawl Stars și Standoff. Baftă!